Salutare lumea, numele meu este Călea, să vă calmăm Călin. De astăzi ne vom juca, este primul episod din când ne vom juca GTA San Andreas. Da, deci ne vom juca GTA San Andreas și da, hai să ne jucăm GTA San Andreas, să nu pierdem nicio secundă. Hai, am intrat pe el. Uite deja pe mapa noastră, stai să dau să vă. Bun, suntem pe mapa noastră. Avem câteva, putem să ne luăm mașina, să mergem, să tunăm, să fie de genul. Noi acum ne vom lua mașina asta de poliție. Și da, o să mă duc eu undeva, habar n-am unde. Bam, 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 barabam. Am luat pe aici. Oh, am avut un pic lag. Ups. Da. Păi, ce facem azi? Facem o misiune sau ceva de genul? Cred că mergem acasă, facem misiune. Da, haideți. Mă, nu știu ce-i cuvântul ăla, mă. Habarul ăla. Misiune asta, nu? Cred că unde mă duc. La misiune mă duc. Ce cuvântul ăsta mă face? Mă, hai să mă duc acolo chiar. L-am pus spam pe tot ce lăsați. Bun, e cam dopate un pic ăsta. Bun, vom merge acolo. Bun, haideți. Să băgăm viteză. Bam, bam. Bun. Tragem pe stânga. Dreapta. M-am băgat. Știți că eu când conduc mașina astea, de exemplu mașina poliției mă ciocnesc, nu știu ce, dar ceva problemă îi. Deci da. Haideți să o luăm pe stânga. Pe aici o iau eu pe... O să îmi bat piciorul și mă... Dreapta, băgăm viteză, hai că testăm alea, că de fapt nu trebuie dreapta, stânga. Bă, da, pe aici trebuie cam înche drumul, bă. Ioi, mă, m-am uitat. Dă-te, cața-și gura. Na, o luăm, unde, mă? Cred că aici dacă nu mă înșel. Uite, mă, ați luat cu ea. Uite aici. Dă-te, mamă. Ce palma mea? Nu mere. Cred că să mașina sau ceva de genul. Ok, hai că furăm noi ceva pe aici. Bine, am mâncat și asta e tot. Bine. Hai că acum mere. Deci, iată, mă. Trebuie să-l prindem sau ceva de genul. Bana, cred că trebuie să mergem pe el sau chestia.
Da, cred că trebuie să merg după nou. Bun, o luăm pe aici, nu? Da, stai. Nu cred, hai mă. O cursă cu checkpoint-uri. Hai mă să... Ok. O cursă. Bine șmecher. Aici. O luăm pe... Da. Deci, lasă mașina mea foarte frumos o să... Eu ar ce să bagă și proștii ăștia. Taxiule. Vezi că am arme la mine. Mamă, asta cred că îi sparge roțele. E trec, frate, bag viteză. Să nu zici că trebuie să iau pe acolo, că... așa. Bă, ce bă, ești aici. Pe locul 5. În fine. Ia fi să ies pe locul 7. Bă, că-și poliția. Are voie poliția, știu, mai ales la cursa asta. Bine, mă gândesc că nu. Bă, fraiere, mai lăsat pe locul 6. Deci mă așa pe cum e, nu se vede. Da, stânga, dreapta, baga, laga, țiga. Bă, ce bă de aici, asta. Lasă-mă pe locul 4, lasă-mă pe locul 4. Tero, fraiere. Am și un filet. Da. Nu. Deci, pe locul 4. Bă, dar unde-i, bă? Cată-și cuița ta. Tot mașina, nicio mită, după cum vedeți. Da, hai să mergem să ne-o tunăm acum, că nu o să ne-o. N-am de gând să o las așa. Hai că o să fie cam făcut departe, dar noi băgăm o viteză și o luăm pe acolo. Deci, da. Oleu! Mam, dar nu știu ce am cu controlul ăsta. E prea așa mic. Controlul. Nu știu unde să mă setări ca să pot să-l... Ietă. Ce mă de aici? Bun. Merg pe dreapta. Bă, ce mă de aici? Cred că ar trebui să ne vom vopsui și mașina, dar... Bă, eu vreau să mă duc eu acolo să-mi iau repar. Când eu nu am nici măcar $30. Hai de liniște. Păi am $24, mă, dacă mă interesează. Hai, că... Asta e locomotivă, bă, că mă duc. Stai. Iau banii ăștia. Și luăm motocicleta asta. Bun, deci, cam atât a fost pentru acest episod. Eu voi încheia aici pe telefon. și... Tu iarăși pe telefon. Da, eu am fost Călin, nu uitați să dați like. Hai, bye!